Imaginează-ți cum ar fi fost dacă vara asta ai fi avut corpul pe care ți-l dorești. Cum ar fi fost să ai încredere în tine atunci când te dezbraci. Sunt sigur că te-ai fi simțit foarte bine în pielea ta, având atitudinea unei persoane care are grijă de corpul său. Dacă nu a fost cazul tău, am o veste bună pentru tine. Și eu am fost gras până acum câțiva ani. Și eu am încercat să slăbesc de nenumărate ori până când am reușit cu adevărat să mă schimb. Vreau să-ți arăt și ție cum să te schimbi. În videourile care vor urma, te voi ajuta să mănânci corect, să te organizezi și să-ți schimbi stilul de viață. Cel mai bun moment este acum. Apasă butonul de subscribe și rămâi pe fază la următoarele videouri.